Aceasta este Georgina Rodriguez, cel mai apropiată prietenă al lui Cristiano Ronaldo, are 3 copii cu el, i-a cunoscut abia acum 5 ani. În prezent are 27 de ani, dar sora ei spune că vârsta Georginei nu este clară, cel care o vede prima dată crede că este mai mare decât vârsta ei, asta pentru că creierul ei este mare. Cristiano Ronaldo mai are un fiu, se numește Junior. Și el este din alta mama. Și Georgina îl tratează foarte bine ca și cum ar fi fiul ei adevărat și nu îl tratează ca pe mama lui vitregă, dar asta nu pentru că ar fi bună la inimă, ci pentru că practic nu este mama lui vitregă, ci mai degrabă prietena tatălui său. Georgina ne duce înapoi în timp, într-o călătorie în timp, și vorbește despre prima întâlnire dintre ea și Cristiano. Și spune că prima întâlnire dintre ei a fost într-o joi de vară, și când l-au întrebat pe Ronaldo, acesta a spus, sincer, nu mi-amintesc ce zi a fost, dar din moment ce Georgina a spus că este joi, atunci înseamnă era joi, nu-mi face probleme, vă rog, și vreau să vă spun ceva, o iubesc pe Georgina, și Georgina mă iubește. Georgina continua și spune că a lucrat într-un magazin de haine. În acea zi a cunoscut pe Cristiano și pe fiul lui Junior, atunci în timp, Cristiano i-a plăcut de ea foarte mult, după aceea a venit dis la ea la serviciu. A așteptat-o până a terminat treaba și a luat-o în mașina lui, iar ea a adăugat: imaginați-vă că obișnuiam să merg dimineața la serviciu prin intermediul transport și noaptea a venit o mașină Bugatti și m-a luat după muncă. Și când l-au întrebat pe Cristiano despre asta, el a spus, de fapt, asta nu a fost intenția mea, cobori în garaj și orice mașină care se potrivește cu hainele mele aleg eu. Ferrari sau Bugatti, nu contează, orice ar fi. Vine sub mana mea pe care o folosesc. Dar vreau să vă spun ceva. O iubesc pe Georgina și Georgina mă iubește. Georgina spune că în ziua în care au luat cina unul cu celălalt, mâinile lor s-au atins din greșeală, iar din acea zi și până azi ea îl ține de mână. După aceea au început să se întâlnească, dar s-au întâlnit în secret, fără știrea presei. Iar totuși presa știa, și Cristiano spune că se ascunde bine, purtând ceva peste cap și la gât, totuși presa l-a cunoscut mereu. Spune că atunci când se gândea, știa că ei îl cunoșteau prin mărul lui Adam, așa că continuă spunând, ce facem? Nu ne-am putea ascunde dragostea de jurnaliști, dar vreau să vă spun că o iubesc pe Georgina și Georgina mă iubește. Georgina ne duce apoi ca să lăudă în fața noastră, pleacă într-o excursie cu avionul lui Cristiano și se îndreaptă spre Paris pentru a-i crea o rochie. Iar când termină se urcă în avion și se întoarce acasă la timpul culcarea copiilor. În a doua zi, se urcă din nou în avion și pleacă la Roma, pentru a crea o rochie nouă. Pentru că a fost invitată la 2 ocazii, Georgina merge apoi cu sora ei și se îndreaptă spre orașul în care s-au născut pentru a-și aduce aminte de zilele copilăriei, care sunt zilele sărăciei. Și se duce la exuri să le spună că am ajuns în viața ei, și apoi merge la un magazin din care obișnuia să cumpere dulciuri de când era tânără. Dar nu a avut destui bani atunci să cumpere tot ce și-a dorit și apoi merge la cel mai luxos restaurant din acel oraș, în care nu a putut să intre, care nu a putut intra acolo. Iar ea și sora ei stau pe masă acolo, și se pare clar că și sora ei nu a avut bani să stea și aici, toată familia a vrut să stea și să mănânce în acest restaurant, ca să mănânce asta, lucru pe ea ea mănâncă. Georgina merge apoi la sala de bal unde se antrena când era tânără și îi spune antrenorului ei, încă se menține în formă pentru că Cristiano o încurajează să facă asta. El spune că acest lucru este foarte important pentru el.
Și ar fi foarte mândru de ea. A doua zi Georgina se trezește din somn și are o plictiseală extremă, pentru că o zi întreagă nu a călătorit, și coboară să înoate puțin în piscină, apoi se urcă în avionul lui Cristiano, avionul pe care îl vedem peste tot în care este scris numele lui. Și este hotărâtă de prietenii ei să iahtul lui Cristiano, iahtul care este peste tot i gase știsi aici numele lui peste tot pana si baia desculta are numele lui scris pe el. Imediat ce sosește Georgina, toată lumea o așteapta și o bate din palme. Se urca la iaht și prietenii ei aplauda pentru copiii ei și cu siguranță toate aceste aplauze din partea prietenilor ei este dragostea adevărată pentru ea, nu ipocrizie. Sora ei și prietenii ei spun că cel mai frumos moment din viața lor este atunci când îi aplaudă pe copiii Georginei. Apoi își propune să ia prânzul într-o casă foarte mare. Si sunt două ouă și niște orez. Simplitatea este frumoasă în toate, dar ceea ce vreau să înțeleg este, de ce ei fac poze. De ce? Georgina ne spune că este o femeie foarte faimoasă. Are vreo 32 de urmăritori pe Instagram și este foarte ocupată să cumpere bijuterii și diamante foarte scumpe și este mereu ocupată cu shopping, dar acest lucru nu o împiedică pe ea și pe copiii ei să comunice cu Cristiano prin tehnologia, si spun ei despre tehnologie. Și când îi este atât de dor de el și se plictisește de tehnologia, îl ia pe băiatul junior și prietenii ei și se duc să se uite la meciuri și se întorc. În această zi, de ziua băiatului junior, ea îi încurajează pe frații să facă cupcakes, așa că îl ia și se duc la parcul de distracții pe care îl iubește, și este închis în această zi, dar Georgina îl deschide, și le cheamă pe toată lumea. Prietenii ei să aplaude și să spună din nou că cel mai bun moment în viața lor este atunci când aplaudă pe oricine din familia Georginei. Ei fac ziua nașterii și sting lumânările. Apoi băiatul junior călărește cu racheta, junior coboară din rachetă, Georgina călărește pe rachetă, ea coboară din rachetă. Constată că managerul ei a filmat-o și a trimis videoclipul către Cristiano. Georgina spune că în această zi Cristiano era foarte îngrijorat pentru ea și când l-au întrebat pe Cristiano, le-a spus: "Nu eram îngrijorat pentru ea, dar eram îngrijorat pentru rachetă." Între timp, Georgina merge să se relaxeze complet înainte de festivalul de la Cannes, dar este foarte confuză între două rochii. Această rochie a fost aleasă de managerul ei de afaceri, iar această rochie a fost aleasă de Cristiano. Măsoară rochiile pentru a alege una dintre aceste două rochii pe care să le poarte la festivalul de la Cannes. Poartă prima rochie pe care o arată prietenei ei și managerului ei de afaceri. Și le arată și a doua rochie. Important este că managerul ei de afaceri a convins-o să poarte prima rochie, iar până la urmă Georgina a ales prima rochie și a mers cu ea la festivalul de la Cannes. Și a făcut o treabă grozavă acolo și a purtat cealaltă rochie ca să nu fie Cristiano supărat la o petrecere de caritate, iar administrația i-a oferit premiul cel mai mare. Pentru că crainicul spune că Georgina este mereu în prim plan în a face fapte bune, la finalul serialului îi pun Georginei 3 întrebări. Prima întrebare: chestia asta este reală sau injecție? Ea a spus că tot ceea ce deține este real în afară de părul ei. Își injectează părul. A doua întrebare este: îți place să fii independent și să-ți faci propria afacere? Ea doar a râs. A treia și ultima întrebare este: îl iubești pe Cristiano? Aici Georgina este foarte afectată de această întrebare și le cere să șteargă această întrebare din montaj. Georgina poartă rochia albă și spune că cu siguranță va veni și ziua când ea și Cristiano se vor căsători.
Și ne spune vestea fericită că acum este însărcinată cu gemeni. Asta înseamnă că are 5 copii cu Cristiano, în ritmul unui copil în fiecare an. Și Cristiano spune: o iubesc pe Georgina și Georgina mă iubește, și asta pentru că Georgina l-a sunat și i-a spus că face un serial, i-a spus să răspundă sincer și să spună ce vrea. Dar sper să arate că mă iubești și că te iubesc. Până aici se termină serialul, care a dezvăluit multe secrete în viața Georginei Rodriguez și, în ciuda faptului că va rămâne un mister. Nu uitați să faceți un subscribe pentru a urmări mai mult și apăsați like dacă ți-a plăcut videoclipul și haide la revedere!